fost pentru prima dată când un advertiser ne cerea să venim cu o inserție live pe o reclamă. Oricine avea cont de Twitter putea să facă o invitație live, apărea la televizor în timpul reclamei, dacă era norocos și reclama lui era aleasă. Trebuie să scriem și o bucățică de cod, un script care să urmărească feed-ul lor, să-l sincronizeze cu ce aveam noi, cu baza de date. Unul dintre cele mai frumoase obiceiuri este pe cale de dispariție. 6 din 10 mese nu se mai au în familie, ci pe canapea în fața televizorului. Pentru a-i face pe oameni să redescopere bucuria meselor luate alături de cei dragi, o caravană se va plimba prin 7 orașe până pe 25 aprilie. Iubesc să gătesc pentru oamenii care vizitează restaurantul, dar nimic nu se compară ca și atunci când pregătesc mâncare pentru prieteni și familia mea. Hai să mâncăm împreună!